salutare toată lumea și bine am regăsit la un nou clip. Astăzi facem Doctor Saga al doilea episod. Hai să începem. Eu am trecut în Liga a doua, dar n-am mai avut bani să plătesc, așa că m-am reîntors. Deci, hai să începem. Următoarea cursă în 2 zile. Hai să ne antrenăm. Precum vedeți, sunt foarte răgușit. Mă pândește o boală, o răceală, iartă. Și haideți să continuăm. Da, se pare că lor nu le-a fost foame doar lui banditul. Ia și Tucolțau, ia și Bulgăraș. Trebuie să se sper să nimeresc. Nu era foame. Ia și tu, ia și tu. Ia și tu. Ia și tu. Și abia acum asta este. Ia și tu, ia și tu. Ia și tu. Ia, bă, ale foame la ăștia, bă, la câini. Ia. Bine! Vreau să văd cine a făcut faină sau ceva. Avem 900, așa că văd că am rămâne mai pe 5. În parcurs o să ne mai luăm încă un câine, o să ne destindem casa și mai multe lucruri, dar asta depinde de voi dacă o să vă placă. Și o să facem o serie, de ce nu, un joc foarte tare. Și hai să punem un pic la culcare, 2 zile la culcare. Ca să diminească și restul zilelor antrenament. M-am mai jucat eu off camera și am mai făcut skill, am mai făcut curse. Hai să reașăm. Stă bine aici bandit. Nu prea. Dar măcar așa. Nu prea e bine poziția. Deci cel mai bine e să stea banditul aici. Așa e cel mai bine. Ok. Ia Bulgăraș, ia așa, ia banditul. Deci, Colțar, Bulgăraș și banditul. Nu prea vreau să nu mănânce de foarte mult timp ca să facă gen să fie foarte obosit. Nu cred. Deci nu cred. Nu am mâncare, frate. Nu. Deci nu cred. Vezi, nu cred că ajunge pe primul loc în cursa asta. Deci nu cred. Am ratat mulți biscuiți și n-am mai avut. Am găsit eu un fel de bug. De nu. Deci, să apăs un
copacul morților. Care ar fi casul? Nu? Sau s-ar putea? Băi, s-ar putea. Hai să vedem. Oh my god! Cred că câștigăm, băieți. Da, câștigăm. Băi. Nu am dat eu de mâncare, dar tot am câștigat. Nu am câștigat. Aveam și ce juc. 200, măcar 2 cu 2. Vai mă, level 3, bine banditul. Aoleu. Ce bugăra așa a făcut. Deci, prima dată, să fim pe toți. Deci, banditul. Acum. Să fim pe toți, în afară de banditul. Da. Cum am întâlnit. Stai. Ține. Și să lăsați un like dacă vă place. Dacă vreți să mai continuăm seria. Eu o să mai fac niște videoclipuri. Pentru că joculețul ăsta chiar este foarte frumos. Cine a schimbat? Și invers, aici primul trebuie să fie doar. Am uitat să schimbăm aia. Dar în fine mai facem cursa asta și apoi închidem videoclipul. Da, eu zic că este un joculeț foarte tare. Merită să-l joci când ai timp liber. Stați un pic. Dacă vreți să-l jucați, puteți să-l jucați. Dacă vreți să-l descărcați fără bani, puteți să-l luați de pe eBay sau puteți să-l luați de pe Magazine Play. Acum nu vă zic să luați neapărat de pe eBay, dar eu zic că dacă le este mai bine, pentru că multe jocuri sunt gratis pe eBay și pe Magazine Play nu sunt cu bani. Cum ar fi Minecraft-ul. Minecraft-ul pe Magazine Play este cu bani. Este cu 23 de euro sau ceva de gen. Este cu euro. Dar poate da pe eBay Minecraft-ul este gratis. Eu l-am, știu și voi bine că am făcut și multe clipuri. Dar vi recomand să-l descărcați de pe eBay. Este un site foarte bun. Toate jocurile sunt gratis. Pentru că multe jocuri sunt gratis pe el și cum avem play și cum aveți. Eu vă zic să-l luați de pe eBay, dar voi face ce vreți. În fine, hai să trecem la joc. Locul 2. Hai cu 1. Fac. Fac save. What the fuck, Sam? Bravo. Lead specialty. Ok, are lead specialty. Liga of Liga. Gata, suntem Liga 2. Hai să ne uităm să vedem ce spune trailerul ăsta. Ok. Ok, cam atât a fost și cu episodul ăsta de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!